Și pornim primul webinar. Am ales data de 14. Cei care știți un pic de numerologie sau mai mult, probabil v-ați gândit. Deci o fi ales Corina ziua asta, nu? Ne-am duce rapid către 5. Ce înseamnă 5? Înseamnă schimbare. Așa că sper că anul acesta alegeți să faceți mici schimbări până la alea mari, da? Pe, eu știu, chestiuni de anvergură, e vorba de schimbările mici. Făcând schimbări mici, obținându-vă echilibru, adică mai dând deoparte, eliminând practic oboseala și crescându-ne energia, suntem și liberi. Da, libertatea asta, cât ne-o dorim. Aveam impresia că suntem liberi, nu? Dar conștientizăm că nu prea mai suntem liberi. Bun, am pregătit câte ceva. Vreau să înscrieți, vreau să mă întrebați. Eu am niște informații pe care vreau să vi le prezint, dar de fapt, să știți că m-am tot gândit cum să abordez subiectul ăsta cât mai simplu. Trăim într-o perioadă cu abundență de informații. Mie îmi place să-i spun că suntem intoxicați de informații pe toate canalele, așa că trebuie să ne dezvățăm și să simplificăm foarte mult orice subiect și, până la urmă, orice rol pe care îl avem, să vedem lucrurile cât mai simplu. Și din perspectiva asta a simplificării, m-am gândit la niște lucruri pe care să vi le spun și, de fapt, la niște întrebări pe care ar fi ideal să vi le notați, ca să stați în liniștea voastră și să vă și dați răspunsul. Răspunsurile sunt la voi, întotdeauna, da? Soluțiile sunt la noi, însă uneori nu știm de unde să o apucăm, da? Pe unde să vedem ce se întâmplă și întrebările ne ajută. Pe mine numerologia mă ajută să simplific lucrurile și să văd întrebările potrivite. Așa că rugămintea mea asta este, să vă notați niște întrebări pe care nu vi le dau întâmplător. Ele au un sens, da? Sunt conform a ce trăim astăzi, în ianuarie, în 2026 și ce urmează, da? Tot anul acesta. Și apoi să vă luați timp, și asta este responsabilitatea și munca voastră, să vă luați timp, să analizați, să le întoarceți pe toate părțile ca să vină și răspunsurile și soluțiile. Da? Și să vă puteți face un plan pentru a reuși să diminuați măcar oboseala și lipsa de energie. Nu se întâmplă peste noapte, asta știm, nu am ajuns peste noapte, da, la oboseală și la lipsă de energie, deci avem nevoie de răbdare, dar clar trebuie niște schimbări. Bun. Mă cunoașteți, da? Nu mai e nevoie să mă prezint. Uh, Așa cum văd eu, cel puțin cine a deschis camera, am mai interacționat. Despre mine e important să știți că nu mă opresc niciodată din a căuta soluții pentru sănătate din toate punctele de vedere. Nu mă vorbesc doar de sănătatea fizică, vorbesc în primul rând de sănătatea psihoemoțională și energetică. Nu mă opresc din a căuta metode, variante pentru a evolua, pentru că știu că scopul nostru și până la urmă experiența noastră pe acest pământ este o experiență a sufletului și el a venit, da, să experimenteze, să învețe mai multe. Deci nu putem sta nicicum într-o zonă de confort. Ce a fost ieri valabil, astăzi deja nu mai este. În fiecare zi trebuie să creștem cumva și nu mă opresc din a dărui din informație, chiar dacă uneori și eu obosesc, chiar dacă uneori poate nu mai am energie pentru a face câte îmi propun și câte poate mi se cere, pentru că știu că asta este calea mea și misiunea mea, să dăruiesc cât mai mult din tot ce acumulez și ce mi se arată, da? Pe căi văzute și nevăzute. Nu toată informația, cunoașterea vine din studiu și din experiențele personale. Uneori știți că primim ghidare și sunt convinsă că și voi primiți și sunt recunoscătoare că primesc ghidarea necesară atunci când e nevoie. Bun, în primul rând vreau să vă amintiți în orice moment și mai ales pe acest subiect de cauză-efect. Înțelegem ușor, da? Că oboseala, lipsa de energie, poate lipsa de motivație, dacă sunt corelate, înseamnă un efect. Noi
trebuie să explorăm cauzele. De asta v-am spus că vă propun niște întrebări pe care să vi le notați și să stați să analizați pentru a vedea cauzele, care sunt multe. Unele în plan conștient, altele la nivel de subconștient, însă există metode și puteți explora. Trebuie doar să vă propuneți și să fiți serioși în asta. Legea cauzei și a efectului afirmă că pentru fiecare efect din viața noastră, fiecare rezultat, că ne place sau nu, există o cauză specifică. Da? Este foarte importantă această lege, este legea de fier a Universului și știm clar că tot ce se întâmplă are o cauză. Fie că o cunoaștem sau nu, fie că am ales noi să cauzăm conștient sau nu un anumit rezultat. Bun, nimic nu este întâmplător. Țineți minte asta. Orice trăiți, că este dureros, că este frumos, s-a construit în timp, da? Și au fost niște acțiuni care au cauzat. Există cauze specifice ale succesului. Vreți succes în 2026? Gândiți-vă cum să-l cauzați, da? Adică ce acțiuni depind de voi în fiecare moment pentru a ajunge la acel rezultat succes. Succesul nu apare pur și simplu. Trebuie să facem acțiuni, da, care să-l cauzeze. El este un efect. De asemenea și eșecul. Când experimentăm eșecul, ok, este o experiență, e nevoie să înțelegem cum am ajuns acolo, nu doar să ne biciuim, să ne victimizăm, să stăm supărați. Nu, trebuie să înțelegem cum am produs ca să facem schimbările necesare. Cauze specifice pentru sănătate și pentru boală. Sper că nu este prezentă boala în viața voastră. Dacă este, să știți că există niște cauze. Da? Și așa cum s-a produs boala, se poate produce și reînsănătoșirea. Și asta depinde de noi. Nu înseamnă că e ușor. Este foarte greu, da? Să ne menținem sănătoși și în echilibru. Bun. În 2026 ne-am auzit și în decembrie și v-am povestit despre cele mai puternice vibrații. Vorbim de o atitudine față de viață plină de curaj. Pentru că având această vibrație generală, toți o trăim, toți o resimțim și cu toții trebuie să ne armonizăm. Anul acesta, înghițiți-vă, cumva glumesc, orice frică, orice îndoială și aveți curaj. Îndrăzniți. Pentru ce? Pentru orice. Vreți o relație mai frumoasă? Aveți curaj să faceți pași către persoana iubită. Vreți un business mai interesant de succes? Aveți curaj și demarați proiecte. Îndrăzniți. Nu avem curaj, nu îndrăznim, stăm pasivi, stăm ca niște victime, da? Nu suntem lideri în propria noastră viață, evident că vom suferi, pentru că nu ne armonizăm cu tot ce se întâmplă. Da? Și nu are cine să ne salveze. În viață avem, da, anumiți salvatori, facem echipă, ne susținem unii pe alții, evident, pentru că suntem conectați. Ar fi nefiresc să nu fie așa. Dar fiecare în dreptul nostru trebuie să ne facem treaba. La mine în casă eu sunt liderul, da? Eu îmi gestionez casa, familia, relația. Și asta ține foarte mult de vibrația 6. Vreau o relație de cuplu frumoasă, este responsabilitatea mea, este grija mea, deci ce fac eu concret astăzi pentru relația mea? Asta trebuie să vă fie atitudinea în fiecare zi în 2026. Fără victimizări, fără miorlăiala aia, dar nu știu, dar las să facă și el, dar mi-aș dori, dar nu. Vreau relație, fac concret ce e de făcut. Îndrăznesc, am curaj, îmi asum, eu. Da? Deci, cea mai puternică întrebare, și vă rog să vă notați, este ce fac eu azi? Da? Unul este eu. Ok, nu mă cunosc, nu știu ce potențial am, am o imagine eronată despre mine. Pot fi astfel de chestiuni, dar mă apuc și le lucrez, caut soluții, mă duc la terapie, mă duc la consiliere, mai fac un curs ca să înțeleg cine sunt eu, ce pot eu, cu ce potențial m-am născut și apoi concret ce fac eu azi. Nu ce visez să fac, nu ce am putut anul trecut, s-a dus, ce fac eu azi. Da? Și asta mă duce într-o poziție de angajament, de responsabilitate, de grijă pentru supraviețuirea mea. Și asta sunt chestiuni care, e o chestiune care ține de 6, de 8, da? Eu și de grijă pentru cei dragi.
Degeaba spunem iubim, suntem minunați împreună, dar în concret noi nu avem grijă de ceilalți pentru că de fapt nu avem grijă de noi și ne permitem să fim bolnavi. Cum să am o relație frumoasă de cuplu când sunt obosită, când sunt bolnavă? Ciuciu relație, ciuciu orgasm, ciuciu viață intimă frumoasă. Nu există. Da? Și știți asta. Însă ne-am obișnuit să ne mințim. Poate că în 2025 a mers. Și până acum. Ei bine, 2026 s-ar putea să ne pună foarte bine cu picioarele pe pământ și să vedem viața un pic mai pragmatic. Să ne preocupăm din nou de supraviețuirea noastră, individuală și a noastră ca familie, ca și comunitate, uite, ca și țară, dacă e să extrapolăm. Sunt aspecte care nu că nu le facem, dar poate că le facem superficial sau poate că ignorăm de fapt. Da? Sau stăm atât de mult și citim și stăm pe Facebook și ne uităm la podcasturi și uităm să trăim și să facem concret ce e de făcut. De asta întrebarea cea mai importantă este ce fac eu azi pentru ceea ce îmi doresc. Îmi doresc să fiu energică, să am vitalitate, da? Să nu mai experimentez oboseala, ce fac eu azi, nu ce aștept de la alții, nu ce-mi imaginez, nu ce, lasă că mă ajută și pe mine Dumnezeu. Sigur că ne ajută, da? Lucrurile se întâmplă și în acest sens, dar eu, unul înseamnă eu, da? Așa că angajați-vă real în a vă crea viața pe care vă doriți și ieșiți din victimizare. Nu spun că o faceți, însă văd foarte multe situații că asta se întâmplă. Și singur știți să vă dați răspunsul. Vă victimizați sau ați luat niște decizii? Poate e decizia care ține de, nu știu, uite, schimbarea stilului de a mânca, stilului alimentar, schimbarea efectivă a programului zilnic. Nu mai stau 3 ore pe telefon, nu mă mai uit la televizor, mă duc și mă plimb până nu mai simt picioarele. Este o schimbare care mă duce în controlul vieții mele și controlul, uite, sănătății mele și mi asigură supraviețuirea. Și asta este o chestiune legată de 6. Nu este moft să ai un corp sănătos, armonios. Da? Nu este moft, este o chestiune de supraviețuire. Asta este prima chestiune pe care eu trebuie să mi-o duc în echilibru, în armonie. Asta înseamnă 6. Da? Viața în acest plan material. Deci, da, anul acesta ne întoarcem poate un pic la origini și ne preocupăm mai mult de casa noastră, de mâncare, da, de facturi, de banii pe care îi producem, de resursele pe care le avem, de proprietățile noastre, da? Și nu mai idealizăm atât de mult, nu ne mai mințim că o să fie bine. Ok, sigur, sunt optimist, îmi propun să fie maxim de bine, dar ce fac eu azi? Bun, deci atitudinea. Ca să mă armonizez, în primul rând, cu 2026, am această atitudine. Eu, da, asta înseamnă vibrația 1, sunt responsabilă de supraviețuirea mea și a familiei mele. Sunt un vânător și caut oportunități pentru mine și pentru familia mea și pentru neamul meu și țara mea. Da? Nu sunt un vânat. Mă las, cine mă vânează mă face friptură și își bate joc de mine. În primul rând, atitudinea, da? Deci țineți minte acest lucru. Bun, cauze. Oboseală și lipsă de energie. Sunt legate. Mi se pare că ar trebui să punem aici și lipsă de motivație și lipsă de chef, da? Sau lipsă de entuziasm de multe ori. Sunt corelate aceste lucruri. Bun, o mică paranteză. Nu mă refer în seara aceasta la oboseala fizică, oboseala aia după muncă fizică, da? Am stat toată ziua în grădină și sunt ruptă de oboseală, da? Mă doare spatele de la cât am muncit. Ai oboseala fizică. Nu vorbim de acea oboseală. Și cred că ați conștientizat, da, când v-am făcut invitația în această seară, că nu vorbim de oboseala fizică. Sigur, o putem experimenta și pe aceea. Provocarea este, și e cumva o oboseală nevăzută, nu-i toma palpabilă, oboseala care? Psihoemoțională. Nu? Și atunci aici trebuie să explorăm. Nu e ușor, însă se poate să le găsim, da? Toate aceste cauze. Avem cauze generale, tocmai ce v-am spus mai devreme. Anul acesta trebuie să trăiți
fiecare zi cu această atitudine, ce fac eu, care e responsabilitatea mea, eu sunt vânător, eu sunt liderul vieții mele și da, fac echipă, ne susținem unii pe alții, dar eu nu mă mai dau pe mine deoparte. Și cauze particulare. Vă dați seama, când vorbim de cauze particulare, că trebuie să mergem la noi, la structura noastră, structura cu care noi ne-am născut. Și știți foarte bine că funcționăm ca un biocomputer. Da? Data de naștere, în analiza numerologică, prin calcularea codului numerologic și interpretare, evident, ne arată toate sistemele pe care noi le avem. Da? Puteți să vă imaginați așa, că sunteți o mașină. Ei, oboseala vine din mai multe direcții. Avem o oboseală psihică, cea mai greu de înțeles și oboseala pe care cei din jur să știți că nu ne-o respectă, nu ne aplaudă, nici măcar n-au milă de noi. Nici noi de multe ori nu înțelegem. Știm că suntem obosiți sau știm că, uite, poate am ajuns chiar la burnout, dar e foarte greu să exlicăm, să dovedim cuiva că avem această oboseală psihică. Și atunci, pentru că nici cei din jur nu văd, nu înțeleg, nici nu ne sunt de ajutor și nu ne ajută. Și ne și supărăm, dar tu nu vezi că s-a obosit, celălalt zice, păi nu văd, de unde să știu, că n-ai făcut nimic azi. Da, n-ai muncit nimic, e weekend și tu îmi spui că ești obosit. Nu te cred. Da, dar eu sunt obosită psihic. Ei, nu are cine să ne salveze când vine vorba de oboseală psihică, psihoemoțională. Noi singuri trebuie să fim foarte sinceri și să vedem, ok, care e structura mea, unde m-am fragilizat, care sunt contextele în care eu stau și presiunea e mult prea mare și eu nu mai rezist. Da? Într-o analiză foarte sinceră, completă, ar fi bine să mergeți pe toate sistemele, pe toate cele 9 sisteme. Numerologii participanți, știți să faceți asta. Vă rog, luați-vă fiecare sistem, da? Cei care vreți să învățați, aveți șansa să învățați, intrați pe site și luați-vă cursul Bazele Numerologiei, da? Și vedeți-vă structura. În momentul în care știu structura, matrița, da, în numerologie se numește, voi vedea unde am punctele sensibile, unde sunt fragilă, unde mă rup și în ce contexte. Da? Pentru că am obosit, pentru că m-am luptat prea tare. Nu mai am energie, înseamnă că mi-am consumat-o. Cum? În ceva nepotrivit mie. În ceva care nu-i pe structura mea. În ceva în care mă degradez. E firesc, e logic, nu? Că așa apare oboseala și lipsa de energie. Trăiesc ceva ce nu este pentru mine. Nu este conform structurii mele, nu e conform matriței pe care o am. Această matriță nu se schimbă. Cu cât noi o conștientizăm și alegem contexte potrivite, da, în fiecare zi, cu atât rămân sănătos sau încep să mă degradez. Oboseala, lipsa de energie înseamnă, de fapt, primele simptome că ceva nu e bine, că eu aleg incorect, nepotrivit cu structura mea. Adică, uite, stau într-o colaborare, stau într-un job în care am atâta presiune psihică că mă rupe, nu rezist psihic, da, presiunea de acolo, deciziile pe care trebuie să le iau. Sau sunt într-un context care mă consumă efectiv emoțional atât de mult. Sunt într-o relație, nici nu contează de ce natură, care atâta mă consumă încât eu m-am fragilizat, da? Încât încep să mă degradez. Și noi vedem aceste simptome. Da, poate mulți ani nu le vedem în planul fizic, dar ajungem și acolo și de asta vreau să vorbim și chiar de partea medicală. Pentru că aceste dezechilibre, aceste forțări, da? Presiuni prea mari pe care noi le acceptăm în viața de zi cu zi la nivel psihoemoțional, în timp se transformă în efecte în planul fizic, adică în corp. Corpul nostru fizic este un rezultat al tuturor proceselor psihice, emoționale, cognitive. Da? Știu că vă e mai ușor celor care ați studiat măcar bazele numerologiei, celorlalți poate vă e un pic mai greu de înțeles sau poate ați citit, da? În toată literatura dezvoltării personale există aceste informații. Tot ce se întâmplă în planul psihoemoțional, energetic, se vede în planul fizic, adică în corp, că pe corp punem mâna. Ei bine, pătratul lui Pitagora, matrița ne spune asta. Da? Așa că vă rog, stați, analizați-vă. Ați făcut cursul mai mult, reveniți pe el. Reluați-l și vedeți efectiv cum e structura voastră, ce vă e favorabil, în ce contexte vă degradați, unde e presiunea prea mare și nu mai rezistați, ați obosit. Da?
Bun, ce facem la nivel conștient? Sunt procese care se întâmplă în planul conștient, procese care se întâmplă la nivel de subconștient. Știți asta, da? Ei, eu trebuie să văd viața de zi cu zi, da? Astăzi. Ce am trăit eu astăzi, alegerile pe care le-am făcut, discuțiile pe care le-am avut, întâlnirile pe care le-am avut, ce au produs în mine, da? Ce s-a produs în mine. În primul rând psihoemoțional și apoi putem vedea și la nivel fizic. Și atunci, e bine să observăm, de asta v-am zis să vă notați niște întrebări, în ce momente alegem, uite, să ne sacrificăm. Poate că am stat într-o discuție jumătate de oră și am înghițit niște prostii cu care nu sunt de acord, dar n-am avut curaj să spun, măi, opinia mea e diferită, îmi pare rău, hai să schimbăm subiectul dacă nu ascult și perspectiva mea. Când fac asta jumătate de oră, credeți-mă că obosesc și îmi pierd energia, da? Pentru că eu m-am anulat. Am intrat într-un sacrificiu, n-am avut loc în acea discuție, m-am dat deoparte, m-am micșorat. Deci tot ceea ce înseamnă sacrificiu de sine este evident că duce la o formă de oboseală și la a-mi pierde energia. Și atunci puneți-vă întrebarea, când intru în sacrificiu? Față de cine? În ce momente? În ce relații intru eu în sacrificiu de sine? Adică mă dau pe mine deoparte. Nu înseamnă că sunt perfectă, dar e important să fiu și eu acolo, să mă respect și, într-adevăr, să cer respect. Cu blândețe, ca femeie, cu fermitate, ca bărbat. Da? Avem atitudinea feminină, atitudinea masculină. Bun, apoi, o altă întrebare. La ce renunț zilnic pentru a mă ridica la nivelul așteptărilor? Așteptările, să știți că înseamnă 9, realitatea e 6. Noi trebuie să vedem întâi realitatea. Mă, dar ce pot astăzi? Nu ce visez să pot poi mâine. Nu ce se așteaptă lumea, ce pot eu astăzi. Trebuie să fiu și realistă. Avem nevoie și de idealism, avem nevoie să fim optimiști, dar în același timp trebuie să fim și realiști. Apoi v-aș întreba, pentru că sunt convinsă că fiecare aveți o carieră, da? Fie că vorbim de o contract de angajare sau un business sau sunteți pe cont propriu ca freelanceri. Dacă ai alege din nou o carieră, ar fi aceea pe care o ai azi? Pentru că s-ar putea să fie nevoie acolo de schimbări și asta da e o schimbare mare. Și poți face schimbarea anul acesta devenind din nou vânător. Ce înseamnă să fii vânător din perspectivă profesională? Să te uiți la oportunitățile din piață, din domeniul tău. Să ceri mai mulți bani, să te preocupi mai mult de bani. Vă spuneam, 6 înseamnă resurse. Întrebarea e din ce fac eu bani? Însă din ceea ce fac bani, trebuie să fiu atentă să nu mă consum peste măsură. Da? Adică să-mi pierd energia. Pot să fac bani și din ceea ce îmi dă energie, din ceea ce mi-e drag și mi-e potrivit conform talentelor cu care m-am născut. Însă da, trebuie să caut mai mult și trebuie să îndrăznesc și să am curaj. Să mă duc să întreb, să mă duc la interviuri, să mă duc la tot felul de discuții. Să nu stau pasiv. Ca să fac schimbări în zona asta, în primul rând, puneți-vă întrebarea. Dacă ați alege acum, din nou, un drum profesional, să-i spunem așa, ar fi tot ăla pe care sunteți acum? Dacă nu, gândiți-vă, deja 8 ore, voi sunteți contra voastră. 8 ore din viață, cât munciți, sunteți contra a ce ați vrea de fapt. Păi cum să nu fiți obosiți? De unde energie? Na? 8 ore din 24. S-a dus prima parte a echilibrului. Apoi, anul acesta vorbim de resurse, vorbim de bani, sunt importante, asta vă spuneam, fiți vânători, uitați-vă după oportunități. Mai vedeți ceva din care puteți face 100 de euro în plus, e minunat. Da? Fiecare ban în plus e important. Da? Rămâneți cu atenția pe a acumula resurse, a monetiza mai mult ceea ce știți și talentele voastre. Însă de multe ori când vorbim de bani, noi nu ne dăm seama de prețul banilor. Și poate nu înțelegeți. Notați întrebarea și stați pe ea că o să vedeți semnificația. Prețul banilor pe care îi câștigăm uneori este mult prea mare și se traduce fix în această oboseală psihică și în această
energie în exces pe care o consumăm. Normal că banii au un preț de timp, da, de energie, de cunoaștere, dar nu cumva prețul banilor pe care îi câștigați voi e nepotrivit cu ceea ce puteți voi duce, cu structura voastră, cu matrița voastră? Care e prețul banilor pe care îi câștigați? Cât costă ora voastră? Nu știu dacă ați analizat. Vă, vă pun multe întrebări, aveți treabă după ce terminăm. Bun. Noi avem control pe ceea ce depinde de noi în fiecare zi. Și depind multe lucruri de noi. Unele nu. Ne atragem în situații, contexte, lucrurile sunt foarte complexe, e clar. Însă, în fiecare zi, noi totuși facem mici alegeri și multe sunt repetitive. De asta, în momentul în care, uite, intru în program nutrițional, dar vreau să slăbesc, vreau să modelez corpul, am nevoie de acțiuni mici, da, alt tip de alegeri zi de zi, repetitiv. Nu ajung, da, la rezultatul pe care mi-l doresc dacă nu aleg zi de zi să schimb ce mănânc și repetitiv, o perioadă de timp. Așa pe toate planurile. Vreau o schimbare, mă comport ca și cum aș fi la dieta. Bun. Cel mai simplu exercițiu care funcționează extrem de bine și vă ajută să conștientizați foarte multe lucruri este acesta. În fiecare zi să vă notați într-o agendă, într-un carnețel, ce vă încarcă cu energie, ce simțiți că vă place, ce vă energizează, ce vă entuziasmează, da? Și de asemenea să vă notați ce vă obosește, ce vă ia energia. Nu e greu, da? E o chestiune care, uite, în termeni corporatiști ar însemna managementul energiei. Foarte mulți oameni și foarte mulți oameni în funcții de management au învățat extrem de bine managementul timpului, însă nu și-au dat seama că e mai important managementul energiei. Pentru că în momentele în care eu am energie, sunt sus, mă concentrez mult mai rapid, sunt mult mai eficient, sunt mult mai creativ, plus că îmi activez intuiția, adică îmi iau informație din subconștient și pot rezolva în 5 minute ce altă dată poate fac în 3 ore. De asta, cu cât ne asigurăm permanent, da, că nu mai pierdem energie, pentru că eu mi observ ziua, observ unde pierd, unde câștig, asta înseamnă că în timp, conștientizând, nu o să mai pierd atât de multă și rămân cu energie, eu îmi creez un context în care sunt creativă, sunt eficientă și normal că atrag succesul și realizez lucruri frumoase, pentru că am mereu energie. Cum să atrag banii, cum să atrag o relație frumoasă când eu sunt secătuită? Deci ce am de făcut? Să mă asigur că în fiecare zi, atâta cât pot, da, să nu mai pierd energia și să mă încarc. Și asta înseamnă alegeri mici. Cum pornesc dimineața, cât merg pe jos, ce muzică ascult, cu cine vorbesc la telefon, cât stau pe Facebook, ce citesc pe Facebook. Toate aceste mici alegeri, să știți că înseamnă un plus de energie sau o pierdere. Și asta vă recomand să faceți, măcar 40 de zile. Jucați-vă, da? Nu mă credeți pe cuvânt. Timp de 40 de zile, faceți așa aici, ca o balanță. Analizați-vă ziua. Mă, cum m-am încărcat? Ce mi-a plăcut, da? E clar. Deci ce mă încarcă înseamnă că îmi place, mi-aduce și o minimă bucurie, e mai pe sufletul meu și ce m-a descărcat. Sigur că nu ne putem gândi la o chestiune ideală în care totul ne încarcă. Nu, evident că în activitatea noastră sunt și interacțiuni, sunt și activități care poate nu ne plac și avem un consum mai mare de energie. Nicio problemă. Dar eu sunt conștientă că dacă mi-am consumat energia în ședința de la 11, după mă duc și mă plimb sau fac ceva, mă joc cu băiețelul meu ca să mă încarc la loc. Da? Asta înseamnă să fiu conștientă. Și trebuie să redeveniți conștienți de felul în care vă consumați energia și de unde vă puteți încărca. Și asta este o muncă individuală. Nu o poate face nimeni pentru voi. Niciun terapeut, niciun consilier. Sigur, el vă ghidează, vă învață tehnici, vă ajută la nivel de corp, da? Transformă alături de voi niște lucruri. Dar această conștientizare a micilor alegeri doar voi puteți să o faceți. Și asta este o împuternicire. Da?
Așa că asta vă invit, asta e recomandarea mea cea mai importantă din seara aceasta. În următoarele 40 de zile faceți acest exercițiu. Analizați frumos ziua, fără spirit critic, fără să judecați pe altcineva sau pe voi. Nu, hai să văd. Tot ce am făcut eu azi, tot ce am trăit, tot ce am ales să văd, tot ce... tot, da? M-a încărcat, m-a descărcat. Fac o perioadă, da? În timp o să vedeți că foarte ușor puteți face schimbări sau foarte ușor vă opriți. Nu mai stau 30 de minute cu cineva în telefon cu care nu mi-e bine, da? Stau 5 minute și nu mai pierd atâta energie. Dar întâi trebuie să observi, da? Întâi trebuie să deveniți mai conștienți de voi, de capacitățile, putințele și, până la urmă, limitările voastre. Pentru că asta e, avem și limite. Trebuie să recunoaștem. Bun. Când ne ducem în planul psihic, trebuie să vedem felul în care gândim despre viața noastră. Deci, raportarea față de viața noastră este extrem de importantă. De acolo apare prima oboseală psihică, să știți. Faptul că mă gândesc, uite, că sunt singură, nu rezist la toată presiunea care se pune pe mine. Asta ce înseamnă? Eu deja sunt în victimizare. Eu nu mă văd puternică și nu dau o direcție. Nu, stau și mă gândesc la tot felul de scenarii negative. Mă gândesc că nu am de unde mă inspira, că n-am un mentor, că pe mine nu mă susține nimeni. Nu e așa. Ne găsim, poate ne găsim mai greu, da, oamenii pe care să-i urmăm, cu care să ne sfătuim, dar sigur ei sunt undeva. Mă gândesc că ceilalți, uite, poate nu sunt loiali, că m-au trădat, că nu mă pot baza. Deci gândurile pe care eu îmi permit să le las în mintea mea, mă obosesc, mă duc în oboseală și îmi pierd energia, pentru că eu energizez niște gânduri negative, nepotrivite, care mă duc pe o frecvență total nocivă pentru sănătatea mea. Deci prima muncă pe care o fac, unde este? Să stau la pânda minții mele. Mintea noastră care este extraordinară, dar e atât de parșivă, da, încât de multe ori ne îmbolnăvește. Nu e ușor, ne și speriem, probabil că ați mai încercat să faceți asta. 5 minute așa, să vedeți ce fel de gânduri vă trec, da? Cât de pozitive, cât de negative, cât de benefice sunt și v-ați și speriat ce scenarii de coșmar sunt acolo. Vă cred, se întâmplă asta. Avem peste 60.000 de gânduri, da? Care ne creează realitatea de zi cu zi. O parte sunt ale noastre, să știți. O parte le atragem în câmpul nostru în funcție de frecvența pe care ne aflăm. De asta trebuie să muncim permanent să ne ridicăm frecvența, să nu atragem mizerii. Bun, ce sentimente avem și ce frici predomină? Sunt firești, avem acest doiu, da, e sistemul emoțional, e normal să simțim, e normal să avem frici, dar nu înseamnă că ele trebuie să ne copleșească și în funcție de ele să ne trăim viața. Am frica de a greși, deci ciuciu curaj. Nu! Ok, am frica de a greși, o știu, o văd, o accept, dar cu toate astea eu tot am curaj să fac. Trebuie să vedeți cât de des simțiți tristețe, furie, nedreptate, nerăbdare, tensiune interioară, lipsă de toleranță, lipsă de blândețe. Toate astea vă spun că acolo este o bubă care trebuie abordată, trebuie vindecată. De asta mergem către diverse terapii, metode. Nu ca să ne aflăm în treabă, nu e moft. Cei care se duc la terapie sunt oameni conștienți și care își asumă că au ceva de echilibrat. Și nu se mai victimizează, da? Adică am o bubă, am o rană, mă duc către ea, nu fug, nu ocolesc. Pentru că oricum tot acolo ajung. V-am mai propus, cred că știți, mergeți și către constelațiile familiare, pentru că lucrurile sunt foarte profunde și chestiunile emoționale de multe ori sunt legate de relațiile de familie, da? Că relația de cuplu, cu mama, cu copiii, cu bunicii, e clar că în familia noastră apar cei mai mulți stimuli, da, emoționali. De asta trebuie lucrat transgenerațional, văzut, da, ce ducem noi mai departe. Nu ca victime, din contră, pentru că avem un bagaj care ne ajută, dar pot fi și foarte multe suferințe, pot fi foarte multe lucruri neînchise, nearmonizate. Și atunci prin constelații venim cu un suport real. Pe 31 ianuarie o să fie o sesiune de constelații și
vă îndemn și vă recomand din nou. Îmi dați mesaj și vă dau mai multe detalii. Nu facilitez eu doar organizez și susțin cât de mult pot. Cu cât mai multe constelații, cu atât să știți că veți armoniza și veți echilibra niște lucruri subtile și care nu sunt conștiente, dar suferiți, da? Vă dor, însă nu știți de unde și pare că nu au logică. Bun. Și patru, corpul fizic. Aici, în momentul în care am dezordine, e clar că vorbesc de cauze. Dezordine în felul în care mă raportez la corpul meu și dezordine chiar în casă, da, în timpul pe care mi-l aloc, timpul pe care îl muncesc. Sunt foarte multe lucruri. Nu mai putem lăsa această dezordine, da, în viața noastră, mai ales când vine vorba de corp, de sănătate. Ce e dezordonat în viața ta? E o întrebare bună. Notează. Primul echilibru, 8-8-8, am zis eu, adică de 3 ori 8 ne ducem în 24. Cât muncesc, cât sunt activă, dar nu sunt în muncă și, evident, partea de odihnă, de repaus, de somn. Mulți oameni au ajuns să muncească mult peste 8 ore sau chiar dacă nu mai sunt teoretic la birou sau, mă rog, în fabrică, fiecare unde e, și când pleacă de acolo rămân conectați. Da? Deci nu ne detașăm. Fix alea 8 ore de creștere în care citesc, în care mă conectez la cei dragi, în care mă detașez, simt viața, mă ocup de hrana mea. Ajungem doar de multe ori să muncim și să dormim. Și fix cele 8 ore cele mai importante le neglijăm. Și de acolo s-a rupt primul echilibru. Nu mai pot să zic că am echilibru în viața mea când eu n-am 8 ore în care să cresc, să mă hrănesc, da? Să fac lucruri noi, da? Să fac lucruri cu oamenii dragi. E foarte greu dacă sunt prinsă doar în activitate și în, sigur, grijile materiale și restul mă duc să dorm și evident că nici somnul ăla nu e bun, că n-are cum să fie bun. Întrebare. Cum te simți în corpul tău? Îl respecti? Îl iubești așa cum e? Te ocupi real de funcționarea sa optimă? Nu trăgând de corp. Văd foarte mulți oameni care nu se uită la corp și stau cu oboseală de ani de zile până când cedează. Da? Începe oboseala psihică, se duce și pe alte planuri până când în corp, evident, că apar anumite afecțiuni. Adică e logic, dacă stau mai mulți ani cu oboseală și lipsă de energie, nu schimb nimic în stilul meu de viață, în felul în care văd viața, nu, evident că voi ajunge la efectul, da? Voi cauza rezultatul, boala, dezechilibre, sigur, la nivel de celulă, pentru că în corpul nostru permanent se întâmplă tot felul de procese chimice. Mai ales, vă spuneam, de partea emoțională. Toate emoțiile mele permanent generează reacții chimice. Da? Sunt furioasă în momentul ăla, instant apar reacții chimice pe baza furiei în organism, da? La nivel de celulă. Credeți că sunt reacții chimice benefice, sănătoase? Nu. Sunt nocive, e venin acolo, apar dezechilibrele, da? Deci apar afecțiunile. De asta, nu știu cât de mult conștientizați că nu e de joacă. Și acest simptom, oboseală, lipsă de energie, este deja o alertă foarte importantă. O alertă care trebuie să vă mobilizeze și să vă împuterniciți, să faceți mici schimbări. De azi, schimbări care să vă aducă mai multă liniște psihică, să vă eliberați poate un pic de chestiunile care vă supără, da, emoțional și da, schimbări legate de planul fizic de corp. Pentru că sigur vedem simptome. Bun. Pentru partea aceasta o să-l las pe Remu să povestească mai mult de efectul, primul efect important pe care îl vedem în corp. Ce vreau să vă mai spun?
inclusiv fricile legate de activitate, de job. Uite, multe persoane zic că mi-e frică că îmi pierd jobul, au apărut taxe, au apărut impozite, e instabilitate politică în România, îmi pierd jobul. Frica asta mă obosește, chiar dacă nu s-a întâmplat. Da? Pur și simplu faptul că stau în frică și nu acționez proactiv, mă obosește și mi-a energia. Și atunci, ce înseamnă să acționez proactiv? Văd ce pregătire am, sunt suficient de pregătită, da? Pentru ce e nevoie astăzi în piață, în domeniul meu. Sigur că tehnologiile se dezvoltă rapid, da? Inteligența artificială, sigur că vă stresează că nu mai țineți ritmul. Deci, haideți să fim realiști și să ne apucăm din nou de învățat. Să ținem ritmul. E suficient ceea ce știu eu pentru azi? S-ar putea ca ieri să fi fost suficient, azi să nu mai fie. Nu are sens să stau în frică. Mă apuc și învăț. Mă apuc și mă dezvolt. Mă apuc și mă adaptez. Da? Pentru că doar gândul, doar panica, aoleu, se întâmplă aia, deja mă lasă fără energie. Bun. Pentru asta, explorați mai mult abilitățile native cu care v-ați născut. Acolo este resursa voastră cea mai importantă. Abilități, capacități, talente. Fiecare om s-a născut cu un potențial foarte mare. Nu există om care să nu aibă talente native. Că nu și le-a descoperit până la 60 de ani e altă problemă. Dar acolo sunt. De asta e atât de minunată numerologia și vă felicit pe cei care ați început să studiați, pentru că prin numerologie descoper, mă descoper și apoi dacă mă pun în contexte potrivite și obțin rezultate pe baza abilităților. Pot să fiu talentată, dar să nu-mi explic, să nu-mi expun talentul, da? Să nu manifest. Normal că nu fac bani. Deci primul pas este să caut și folosiți numerologia, de asta vă tot îndemn, învățați cât de puțin puteți, da? Măcar bazele numerologiei, să vă cunoașteți cât mai bine structura și potențialul și apoi prin alegerile zilnice veți manifesta din ce în ce mai mult. Și succesul vine cel mai rapid la omul care își manifestă talentul nativ. Sigur că avem și multe lucruri de învățat, da? Însă, succesul, performanța se întâmplă când îmi folosesc talentul nativ. Conexiuni pe care le am. Întrebați-vă ce conexiune am eu, da? Care le pot folosi, în ce comunități sunt, pe cine ajut, pe cine pot suna. Este extrem de important. Da? Nu mai stați izolați, nu vă mai ascundeți. Vorbim de 8 și de vibrația 8 în 2026 care îmi spune trebuie să mă arăt în lume. Cine sunt eu în lume? Care e imaginea mea? Care e puterea mea? Cine mă știe pe mine? Sau sunt un nei ca nimeni? Sunt un nei ca nimeni, stau și sufăr. Nu fac nici bani, nici nu mă dezvolt. Cum? Trebuie să ies. Aveți curajul ăsta? Vă dați răspunsul vouă sau scrieți în chat sau îmi scrieți mie mesaj. Uite, chiar am întâlnit zilele trecute pe cineva care a stat vreo 10 ani în Italia și acolo s-a descurcat și a fost foarte bine, s-a întors în România și a intrat într-o panică că nu se mai descurcă, că pare că nu mai știe să facă nimic, că vremurile s-au schimbat, când de fapt este un om talentat, e un om care a reușit să se descurce într-o altă țară fără să știe limba și cu tot bagajul ăsta și cu toată înțelepciunea asta, intrase în panică. Total eronat, da? Însă, când ne apucă fricile, într-adevăr, nu mai vedem realitatea. Trebuie doar să-și amintească cine e și ce poate. Bun, nu mai e timp, am depășit. Eu, când intru în subiect, nu mă pot opri. E foarte important să vă simțiți liberi, să știți. În momentul în care nu mai simțim că avem libertate, deja intrăm în panică și brusc ne scade nivelul de energie. Fizic vedem cum ne scade glicemia, da? Când simțim că nu mai avem libertate. De asta, cu siguranță nu pe toate planurile nu mai simțiți libertate. Poate nu mai simțiți libertate în job, în business, în activitate, în familie. Pot fi diverse contexte. Analizați în ce context în viața mea eu nu mă mai simt liberă, da, liber. Și poate la un moment dat verificați ce ați semnat și va lua libertatea. Mare atenție cu angajamentele de plată, creditele, ratele, astea mai ales pe 30 de ani, puteți să vă pierdeți libertatea. Nu înseamnă că, ok, nu facem, că avem nevoie, dar
amintiți-vă și de voi. Nu vă îndatorați și împovărați atât de mult încât să vă sufocați și să simțiți că nu mai sunteți liberi 30 de ani de acum încolo. Pentru că se duce creativitatea, se duce optimismul, uneori oamenii își pierd și credința de atâta supărare, da, de la aceste credite. Deci vedeți la un moment dat ce ați promis, ce angajament v-ați luat, poate că puteți schimba ceva sau măcar de acum încolo nu vă mai dați libertate atât de ușor. Pentru că e evident să ajungeți ulterior la oboseală. Bun. Rămâneți pe exercițiul ăsta, da? Zi de zi, analiză, măcar 40 de zile de acum înainte, ce mă încarcă, ce mă descarcă. Și o să vedeți că prin conștientizare o să știți și ce aveți de făcut. Nu reușiți singuri, spuneți-mi și facem împreună sesiuni, vă consiliez cât pot, cât am timp, cu mare drag. Și neapărat apucați-vă de învățat. Da? De învățat, să vă descoperiți și să vă știți structura și potențialul. De asta, dacă încă nu știți bazele numerologiei, apucați-vă de studiu. E fascinant, da? Când ne descoperim pe toate aceste planuri. Vedem altfel viața, îi vedem altfel pe cei dragi și știți, da, cei care ați studiat, care ați făcut cursul cu mine mai de mult și ați mai uitat, reluați-l, da, aveți înregistrarea în site pe corinastratulat.ro. Și apropo, am scris pe pagina de înregistrare că am un cadou surpriză și vorbeam de dimineață cu colegul meu care mă ajută de peste 8 ani cu tot ce înseamnă online și e-mail-ul și tot ce e de făcut. Și el zice, știu mă, Corina, uite, de început de an, eu zic să dai acces la cât mai mulți oameni la toată informația pe care ai construit-o. Și atunci propunerea din partea lui, ca astăzi, orice vreți, orice vi se potrivește vouă din site, da, din shop, când intrați pe Corina Stratulat, dacă folosiți codul ALEG50, să fie redus la 50%. Tot ce vreți voi. Că atelierele de numerologie, cursul, interpretările, ce vreți voi, la liber, aleg 50 și vi se reduce prețul, da? Pentru că nu avem decât. Cu cât ne descoperim și știm mai multe despre noi, cu atât suntem mai puternici și atragem și noi resurse. Bun, pentru că am spus că trebuie să vorbim de efectele din corp și că este Remus cu noi. Domnul doctor Remus Stratulat, mă iertați că eu am așa atitudinea asta prietenoasă, este soțul meu și îl iubesc tare mult și facem echipă de când ne-am cunoscut, de peste 12 ani și am reluat în ultimii ani și mai mult facem echipă. I-am spus că vreau să ne explice și medical și cât mai simplu ce efecte sunt concret, da? Când stăm într-o stare de oboseală. Și am specificat, să știți, oboseala aceasta, da? Psihoemoțională, nu fizică. Să ne explice care sunt primele efecte și unde pot duce și evident să nu ne lase așa cu ochii în soare, să ne dea și o soluție pe care a testat-o și evident non-invazivă, pentru că noi nu căutăm să introducem lucruri în corpul nostru, ci să-l facem pe el să funcționeze optim. Așa că, Remus, iartă-mă că m-am întins și îți mai las 10 minute, mă cunoști. Spune-ne, ce facem cu oboseala? Cum se vede oboseala în corp? Cum o eliminăm? Da, bună seara, doamnelor și domnilor. Sunt bucuros că mă aflu în fața voastră. Sunteți minunați, v-am urmărit pe fiecare în parte, cel puțin care aveți și camera deschisă. Se vede un pic de oboseală pe fața fiecăruia și poate datorită și stresului pe care îl avem și multora care s-au tot acumulat pe parcursul vieții noastre. Într-adevăr, ce a spus și Corina, stresul, oboseala poate duce la o inflamație și oboseala poate să fie psihoemoțională de multe ori și, într-adevăr, toate aceste acumulări psihoemoționale duc la somatizări. Somatizări care înseamnă o performanță scăzută la locul de muncă sau în hobby-urile pe care le avem sau pur și simplu la petrecerea timpului cu cei dragi. Așa că ca să putem să înțelegem un pic ce înseamnă această oboseală
și unde poate duce dacă nu o băgăm în seamnă și o ignorăm întru totul, vom vedea că apar dezechilibre la nivel fizic. Dezechilibre poate la început să fie unele ușoare, pe care putem să le tratăm cu indiferență sau cu un mic analgezic sau cu masaj. Dar dacă vom continua să stăm în acest stres, în această oboseală, inflamația va crește și va fi percepută din ce în ce mai mult la mai multe zone ale corpului și, din păcate, se duce și pe partea de organe. Ceea ce acolo nu o să simțim inflamația decât atunci când este poate prea târziu. Acum, ca să ne înțelegem puțin direcția pentru care eu vreau să merg mai departe, o să vorbesc puțin despre acest David Smith, un inventator pe care eu sincer chiar îl iubesc, pentru că mi-a redat capacitatea de a fi în cea mai bună formă posibilă, pentru că și eu am trecut prin mult stres, prin multă oboseală, care a dus la inflamație cam în tot corpul și cam toate organele mele au fost afectate și încă lucrez la reabilitarea lor. Acest David Smith a inventat această tehnologie prin lumină acum vreo 23 de ani și având peste 200 de brevete internaționale, multe dintre ele legate de tehnologia inovatoare LifeWave, a ajutat la crearea unui dispozitiv care să ne poată ajuta să funcționăm pe parcursul zilei în cea mai bună forma noastră. Să scăpăm de această oboseală, să scăpăm de aceste inflamații care de multe ori sunt ca o frână de mână, cum s-a zice pentru cei care au permis auto și știu ce înseamnă, care efectiv ne ține pe loc sau nu ne lasă să înaintăm așa cum ne-am dorit noi să o facem. Viziunea sa a fost să construiască un dispozitiv în așa fel încât să ajute pe toată lumea să fie cât mai ușor de utilizat și, de ce nu, și ușor de plătit. Da? Cel mai important dispozitiv se numește X39. El este un dispozitiv care ne ajută să ne activăm regenerarea celulelor stem. Este un produs brevetat și patentat, a depus foarte mult efort, nu doar de unul singur, ci împreună cu echipa, în ultimii 10 ani, investind o cifră destul de frumoasă, peste 4,5 milioane de dolari, ca să poată să scoată acest dispozitiv. Nu știu dacă știți foarte mult ce înseamnă celulele STEM. În urmă cu vreo 15-20 de ani s-a tot mediatizat acest termen, celulele STEM. Se recoltau în special atunci când un bebeluș apărea pe lume, dar aceste celule STEM le avem în organismul nostru, de când ne naștem și teoretic până când murim. Dar din păcate, odată cu înaintarea în vârstă și cu această îmbătrânire, ca să nu spun degradarea organismului nostru, ne scade foarte mult această producție a celulelor STEM. Și de aceea avem nevoie de ceva care să stimuleze această producție în mod natural, fără chimicale, fără medicamente, fără stimulente artificiale. Deci celulele STEM sunt celulele care generează și regenerează toate celulele și structurile corpului nostru. Sunt celulele mamă care se pot multiplica în orice fel de celulă are nevoie corpul nostru. Sunt cele de bază pentru țesutul, organe, sânge și sistemul nostru imunitar, iar terapia cu celulele STEM are potențialul de a trata foarte multe probleme de sănătate, boli autoimune, care acum nu pot fi tratate cu nicio formă de terapie curentă. Ce face mai exact această celulă STEM? Odată ce apare o inflamație la nivelul organismului nostru, poate să fie cerebrală, poate să fie fizică, sistemul nostru imunitar trimite un număr de celule STEM către acel focar ca să-l anihileze și să repare țesutul afectat, țesutul bolnav. Dar dacă nu avem suficiente celule STEM, organismul nu are ce trimite. Nu are cum să ajute în zona inflamată. Iar zona inflamată va rămâne inflamată mult timp și de multe ori această inflamație se extinde și la alte grupe musculare sau alte organe și, din păcate, de multe ori această degradare poate duce la niște boli incurabile. Așa că,
Prin folosirea dispozitivului X39 care susține reactivarea producției de celule STEM pe o perioadă de minim 3 luni, putem observa beneficii notabile, cum ar fi creșterea nivelului de energie, îmbunătățirea calității somnului, vindecarea mult mai rapidă după operații chirurgicale sau intervenții mai invazive, îmbunătățirea aspectului și sănătății piele, adică observăm la nivelul tenului că vor dispărea sau se vor atenua din ridurile care deja au apărut, pete, roșeală, inflamație și așa mai departe. Diminuarea durerilor, durerile pot fi de cap, spate, articulații, genunchi, menstruale și așa mai departe. Creșterea nivelului de concentrare, îmbunătățirea memoriei, creșterea rezistenței în timpul efortului fizic și, nu în ultimul rând, și calitatea somnului. Aici avem câteva exemple ale utilizatorilor de acest dispozitiv. În urma folosirii lor, diferite efecte s-au văzut atât pe tenul lor, cât și pe energia pe care au obținut-o, puterea de concentrare și, efectiv, o bună dispoziție pe tot parcursul zilei. Nivelul de inflamație a scăzut foarte mult, toleranța la efort, la stres, la oboseală a crescut foarte mult pentru că imunitatea ne-a crescut substanțial. Aceasta a fost mica paranteză pe care minunata mea soție mi-a permis să o mai am. Eu așteptam de la și jumătate să intru cu voi, să vă pot explica. Aveam foarte multe să vă mai spun, dar timpul, din păcate, nu ne-a permis acest lucru. Sper să fi atins pe fiecare în parte și totuși să înțelegeți că aveți posibilitatea să fiți cea mai bună forma voastră, fără să folosim chimicale și să ne otrăvim mai mult organismul decât deja o face alimentația, stresul, poluanții și așa Avem mai departe. sesiune de întrebări, așa că nu vă fie rușine. Puneți întrebări. Mai stăm câteva minute, nu? Da, Câteva. da, da. Și să știți că aveți, vă las aici în chat, un chestionar de sănătate, să vă evaluați așa un pic nivelul de oboseală, de stres, uh, eu știu, inflamația și apoi povestiți cu Remus. O să vă consilieze și vă recomandă ce vă e benefic. Asta face. Să știți că uh, la 40 de ani se fac multe schimbări în viață, inclusiv profesionale, și sunt mândră de Remus că la 40 și un pic de ani a decis să schimbe profesional foarte mult, să renunțe la zona de stomatologie pe care a făcut-o 15 ani și să se dedice medicinei regenerative. Da, știu că pentru unii pare uimitor, cum adică să renunți la ceea ce ai făcut atâția ani, dar schimbarea este pentru destinul lui și iată că avem și noi mult mai multe beneficii, da? Și medicina regenerativă este extrem, extrem de importantă. Așa că o să povestiți cu el, dar trebuie să completați chestionarul ăla acolo, da? Și vă face o consiliere, nu vă costă nimic, stați liniștiți, pentru membrii comunității își alocă timp și zilele următoare vă auziți, da? Să vă recomande ce e necesar. Dacă aveți acum întrebări, vă rog, scrieți, da? În chat, mai stăm. Trebuie să abordăm pe toate planurile, da? De asta vă ziceam, munca aceasta de conștientizare a ce mă duce în stare de oboseală, ce mă obosește psihic, ce mă provoacă emoțional, însă și fizic trebuie să ajutăm corpul să diminuăm efectele, pentru că ele deja sunt, da? A apărut oxidarea și a apărut inflamația. Și probabil că v-ați obișnuit așa să vă mai doară pe aici, pe acolo, mai luați o pastilă, eu știu, un unguent, dar nu e regulă. Nu puteți face asta și nu vorbim de performanță și de creștere. Anca, da, se poate achiziționa. De asta, rugăminte, dă-mi un mesaj sau completează chestionarul și vorbești direct cu Remus. O să-ți facă consilierea necesară. Și o să-ți dea și link de achiziție cu un preț preferențial. Sunt din Statele Unite, David Smith este în Statele Unite, din 2004 a creat toată tehnologia și ne bucurăm în momentul ăsta de ea, dar dacă mai aveți 2 minute, stați așa, că vă pun un video, nu este complicat, este foarte ușor, imediat. În
câteva secunde, dați că vă pun un video. Că așa este, da? Trebuie să și vedem ca să pricepem. Vă pun un video 2 minute. Imediat. Light, an ancient form of energy that goes back to the dawn of time. For us, it all begins with the sun, the source of light and life for our entire solar system. Even Einstein concluded that everything we're made of contains light. All life originates with the sun through photosynthesis. Plants and vegetation collect the light, and all living creatures emit light. Humans actually emit infrared light, which can be seen with night vision devices. We've known for centuries that light has many effects on the body. LifeWave's phototherapy patches use light to stimulate the body's natural healing systems, providing specific health benefits. Here's how the technology works. First, a patch is applied to specific points on the body. Where the patch covers the skin, infrared light emitted from the body is reflected back into the tissue. This stimulates the skin, which in turn stimulates specific regions of the brain. The brain then taps into the body's own natural flow of energy and the ability to heal itself. Let's take a look at why this is important on a cellular level. For example, a number of our patch products help counteract free radicals, oxygen molecules that damage cell proteins and contribute to visible signs of aging. When the body is stimulated through phototherapy to release its own antioxidants, these free radicals are neutralized naturally. LifeWave phototherapy. Pe scurt, rapid, nu știu cât ați văzut, vă trimit video ăsta dacă vreți, dați mesaj, da? Și povestiți fiecare cu Remus, pentru că sunteți unici, irepetabili, da? Și fiecare avem anumite afecțiuni, da? Contexte de asta trebuie discutat și vedeți protocolul pentru voi. Eu sunt foarte încântată de anul trecut din februarie, când a venit acasă, s-a întâlnit cu o cunoștință și a povestit și zice, terapie prin lumină. Zic că faci mișto de mine. Eu tot vorbesc de lumină, da? Și mulți credeau că dintr-o perspectivă spirituală. Da, și spiritual, evident, dar iată că și știința a creat tehnologii pe lumină, da? Aceste unde de lumină să ne ducă corpul în autovindecare. Corpul are inteligență, da? Numerologic vorbim de 4, da? Sistemului 4, inteligența fizică, și el se poate regenera, se poate vindeca, dar trebuie activat. Și asta face lumina, da? Îl activează și asta face tehnologia. Seamănă, da? Forma este ca o monedă de 50 de bani. Avem acel lipici cumva ca să stea pe piele, da? Ca la un plasture. Dar este un dispozitiv. Da? În interior nu mai ești Remus să povestești, dar o să le povestești individual. Sunt nanocristale. Bun. Eu iubesc tehnologia, iubesc tot ce ne vindecă și ne menține în cea mai bună stare. N-aș putea să fac atât de multe. De la 9 azi dimineața m-am pornit și iată că în curând e 9 și încă am energie și de-abia mă așteaptă băiețelul meu. N-aș putea să fac asta dacă nu aș folosi, da, suficiente metode ca să mă țin în starea potrivită. Așa că mă bucur că am avut prilejul să mai povestim. Completați chestionarul ăla, dați-mi mesaj, aveți numărul meu, o parte dintre voi, așa cât vă mai cunosc și vă recunosc din anii trecuți. Uite, cu Ramona, ne-am văzut, cred că în 2021 la curs. Dați-mi mesaj și vedem personal ce e de făcut. Imaginea de ansamblu am livrat-o din perspectiva mea, sper că a ajuns și la voi. Da? Muncim conștient în fiecare zi în alegerile pe care le facem și nu neglijăm, da? Simptomele care apar. Atitudinea în 2026, curaj și responsabilitate. Eu am curaj, eu sunt responsabilă pentru viața mea, pentru sănătatea mea. Că mă ajută și alții, e minunat. Normal că facem echipă, suntem conectați, da? Ca niște celule într-un organism.
unul dintre noi își permite să fie în dezechilibru, să fie bolnav, e o celulă canceroasă, le îmbolnăvește și pe celelalte. Deci nu ne permitem niciunul dintre noi să fim în dezechilibru. Tot ce facem ne susține, dar ne și poate distruge. Monica, da, o să trimit pe mail înregistrarea și o pun și în grup, în grupul Restart Your Life. Reveniți, vă rog. Aștept mesaje de la voi, măcar așa, o opinie, o părere, cu ce v-ați luat, cu ce v-a ajutat. Cum îmi place mie să zic la cursuri, sugestii, opinii și reclamații, da? Dați-mi mesaj ce nu v-a plăcut și ne revedem. Da? Fac și luna viitoare un webinar, îmi spuneți temele pe care să le abordăm și le abordăm. Cât pot, cât am de livrat cu mare drag, însă trebuie să comunicați, da? Dacă nu cereți, nu vi se dă. V-am mai spus asta. Ce ați mai pus pe aici întrebări? Viorica, să începi o cură de 5 zile pentru eliminarea rezidurilor. Sigur, foarte bine. Ai nevoie de detoxifiere? Pornește! Avem nevoie de astfel de programe. Mulțumesc și eu pentru prezență. Ne revedem și aștept mesajele voastre și solicitările voastre. Da? Seară frumoasă!